Am terminat închiderea centralizată, automatizarea porților, scuze. Fii atent, Dănuțule. De azi dimineață muncim. Îi dă dură de cap până la urmă. Ia uite, super. O rezolvarăm. Lampa aici funcționează cum trebuie. Asta aici, totul e ok. Așa, bun. Tata, închide-le. Nu, nu, nu. Bine, și de pe ăla cred că merge. Păi da, e pe amândouă. Păi nu, ăsta e de închid. Asta e de... Nu, tati, pe amândouă merge. Stânga, nu. Se pare viteza cam mică. Păi da, atunci o să fac și eu că mă bucur să pe la copii. Super.